Bună ziua tuturor! Astăzi o să facem partea a doua la videoclipul anterior în care am postat 9 de nopți pe admin abuz. E partea a doua. Dintre timp am mai salvat și al doilea copii, al patrulea, pardon. Du-te și după al treilea. Nu, te-am salvat. Unde? De ce stai așa? Unde e cortul? Nu știu. S-a băbuit. Bug ciudat. Bug. Da, the Roblox is not have a brain rot. Wow. Oh my god. Acum nu mai are min abuz. Ba da. Ba nu, că uite, nu se mai bagă chestii. Bă, dacă care am ajuns la ziua 40. Da. Știi câte gloanțe la rifle am? Câte? 137. Câte? 137. Eu am 42. Wow, eu am mult mai multe decât Bă, tine. vreți de la peste 23 de minute să ne jucăm step? Nu. Ne jucăm... Da, frate, că mă joc și eu. O să mai joc alt joc. Să mai vine hai la... Da, step. Da. Bă, ne jucăm 50 de minute. Da. Nu, să facem 150 de Au crescut recoltele române. Bun, ia-le. Eu nu vreau să faceți voi de 150, că ajung mâine, frate. Mai o grămadă de zile. Stai Nu puțin. s-a sfârșit ziua voastră. Ziceți că nu mai puteți faceți niciodată în viață. Nu suntem la ziua 49 cu toți copiii salvați. Mai aveți Cu toate 20 paturile. de minute, mai aveți jumătate de oră, frate. Până la ce? Faceți 100 de zile. Da, facem 100 de zile pentru că avem toate paturile, toți copiii, aproape toate chestiile, aproape. 150 de zile. Da, facem 150 de zile. Bă, dar jucați-mă, bă, și cu mine. De ce acum poți? Intră pe noi. Nu, peste 21 de minute. Ok. O să reușim să facem vreo peste 200 de zile. Că totuși cred că ne dă ori 8. Nu, de eu vreau să fac peste 200 de zile, frate. Păi da, facem peste 200. Ai zis 150, acum ai crescut la 200 și ceva. Păi nu, eu zic că o să facem peste, știți de ce? Pentru că, în primul rând, aici avem toate paturile, toți copiii. O să ne dea ori 8. Și o zi durează în total 4 minute și cu noaptea. Deci putem să facem 250. Da, ar trebui. Facem 250 până ai crescut 100 de zile. Ziua 49. Bă, facem 500 de zile. It's a video today. Wow. It's on video. Bro, de la 250 ai crescut la 500, ești nebun cu capul. Da? Bine, mă joc cu colegii pe alei. Bă, sunt răgușit. Nu știu. Eram dinainte. De ieri erai răgușit, bă. Ai luat ceva? Da, mi-a dat și mama. De 50 de zile. Nu, Ba da. 150. Bă, de dacă nu, mă joc de altfel, zic să mă joc
Nu, mai joc și eu, că totuși, să fie corect. Stebanu, ne jucăm până când o vei avea tu voie. În 19 minute pot să mă joc. Păi hai, da. În 19 minute intru cu tine, că facem 100 de Pe zile. step, da, pe step. Eu nu mă joc step. Nu, stați, intrăm puțin pe stil, că poate să dar ceva. Nu cred. Dar îmi dă și mie cineva un brainrot. Nu. Tu ai strawberry elefant. Păi am dat los un canicios, atât. Tu ai verișorul ăla al tău. Păi da, dar nu se mai joacă. Ok. Poți să-i zici să-ți dea controlul și să spawnezi și play. Nu mă las. Da, poți să-i zici să... Sau poți să ne zici nouă adevărul că e fake. Da. Nu e fake. Bro, minte-mă copilul ăsta. Cine îl crede pe descopera să zică eu. Eu. Nu, eu. Nu eu, nu. Nu eu. Hai să lăsăm chestiile astea că e video. Au crescut recoltele române! Yay! Bag și eu un dovleac că ne fun. Mă, efectiv ne-a dat doar 9 diamante. Ba nu, 20. Hai, pe bune. A, da, stai. Astăzi nu ne-a dat bonus. Mă duc să iau mâncare. Ok. Nu avem nevoie de mâncare. Vrei ciorbe? Uite, am 16. Păi și ce să iau? Nimic. Lemne. Ok. Este the dairy is hungry. The dairy is pooping. The dairy is cooking tonight. The dairy is pooping and cooking the poop tonight. Să iei copacii, Ștefan, că i-am tăiat. Ok. Vei tai și tu ei. Avem prea multe recolte. Știu. Mă, stai. Noi suntem invincibili. Avem foc mult. Avem level 6. Avem toți copiii. Da. Toate paturile. Avem și toporul cu one shot. Da. Admin X se numește. La fiecare admisinat, dar trebuie ceva wow. Știm. Și admin flashlight. Nu e ceva wow. Da. Dar totuși, măcar... Dar de data asta nu ne-a mai dat boss. Că de obicei ne dădeau... Dacă vă dădea, ziceați dacă vă dădea boss. Știu. Nu ne-a dat nici măcar cartoful ăla mergător. Ne-a dat ciuciu. Ciuciu banana. Chicken, banana. Am sprintul activat că suntem invincibili. Poți să aduni tu românii de pe hartă și să-i bați la foc? Nu mai trebuie să-i ajutăm. Nu, hai mă, ca să avem foc bun. Mai avem deja. Pe da, dar totuși mai avem nevoie de ceva și nu ar merge un oil barrel care ar face peste. Și să-i rosi. Uite, am 100% foc. Wow. De la ce? Am băgat recolte. Da, chiar îți mulțumesc, e mai bine așa. Mă bate tu, eu adun lemnele. Ok. În plus ai coasa și le dai 2 hituri. Sau unul. Stebanu, le dai unul, da, le dai doar unul. Că e one shot. One shit. Easy shitter. More.
This shit not on. Dacă le dai cu coasa, le dai... Nu mai e. Credeam că din prima. În fine. Îmi folosesc ăsta, laser cannon. Dar mai sunt? Mă, ăsta încă mai scrie. Uite un urât. Ăsta încă mai scrie, mă. Cine? Ăsta. Nu ai văzut sus de tot. Ne gem. Ne-a dat cultistul gem. Da. Ok. Dar ne trebuie screp. Da, stai, mai bine punem logurile. Stai. Mă gândeam să le punem la foc, doar că văd că este full. În 13 minute la joc. Ok. Cât de mult dovlești ne-a dat. Deci nu băga niciodată dovlești la biofuel. Ok. E ziua 6-7. Da, chiar că. 6-7. Mă, dar pe bune, 3, 2, 1 și... ne-a dat coaste. Mi-a dat coaste. Unde? Și ne va da admin sec. Mie mi-a dat coaste de-astea de mâncat. Da, se vede că nu sunt mai facile. Mi-a dat admin sec. Uite aici, coaste. Păi nu, mă, că ține până la fix. Yes, deci bag toate recoltele în sac. Cum ar fi să fie peste 299.999? Ba nu, 99.000. Peste să fie. It's crazy. The day is crazy tonight. Deci măcar ne poate ajuta prea mult. Hai să băgăm lemnele astea pe foc. Nu pe foc, pardon. La crafting. Știu, la crafting. La crafting. Vezi că mai sunt aici pe mapă. Da? Da, gata, nu mai sunt. Ce? Avem prea multe. Deci, Eric, știi cât de multe avem? 512. Am puțin, bă? Tu cât ai avut, maxim? Păi m-am pus să iau prieten 500 lei și l-am mai luat încă 300 lei. Da, fix. 820 lei. Da, mă, da! Că aveam nevoie să facă toată baza. Nu trebuie să am făcut 670 lei. Cu Ciuciu. Cu ajutorul lui domnul Ciuciu. Să știi că miciunile nu mai sunt în trend. Nu, dar nu mici. Ok, te cred. Într-un fel sau altul. Dacă zic acum că am avut 500 maxim lei, mă crezi? De data asta? Da. 500 da, te cred. Deci, efectiv, deja am 60 de recolte în sac. Dar cine tot face foc? Nu eu. Ok, cu ce? Dar cine e tataie, mamaie, cine? Păi nu, că cred că de... Pardon, cacofonie. Am 67 de recolte. Oh, bun. Știu. Edi, wow, bravo, tu faci bază, wow. Ce tare. Ai făcut 200 de lemne.
Aoleu! Cred că vei face 2 straturi. Întrebare, pe unde e intrarea? O fac imediat. Așa. Hai să fie pe aici, pe la copii, că uite, ne furișăm pe aici. La panoul de copii să fie intrarea. Nu, pe aici, pe aici. Mă, nu, că uite, e un spațiu gol. Uite, aici. Da, și aici, da. E mult mai bun. Stai, poate că merge să... A, nu merge. Șaizeci opt. Ba nu, nu 68. Va fi peste. Am aproape 100 de chestii în sac. Deci ar mai bine să mâncăm de acum încolo doar din recolte. Da. Avem prea multe și nu cred... Eu cred că o să fi capă toate în sac și vor fi vreo 500.000 lioane. I-am terminat baza de construit. Bravo! Mă duc să-mi blânzesc ceva. Ok. Eu am 151 de chestii în sac și încă mai pun. Eu am 37. Slab! Uite-te și tu, aproape am luat toate recoltele în sac. Dar eu mă duc la Buc să îmi blânzesc. Bravo! Dar să fie de partea noastră. Deci știi câte recolte avem? Uite, 193. dar Că le am eu pe toate în sac. Ba nu, 192, că m-am mâncat eu una. O 192 de recolte. Și mai caut pe aici recolte, wow. Stai, eu iau și mâncarea de la foc. Cum ar fi la 9 fix să ne dea afară. Că e update. Mă, unde a dispărut toată mâncarea? am luat-o eu. De ce? Ca să-mi blândesc un loc. Ok. Până să fac niște și eu.
Până și mănâncă aici, mai e o cățică. Vezi că dacă vrei mâncări cu Edi, să vii la bază. Nu, că am eu mâncare la mine. Bine, vezi că avem 195. 4 minute intru și eu și ne dăm step. Forsaken. Nu vreau. Nu! Step! Bine, dacă vroiați, mă jucam și Forsaken. Video. Facem video Forsaken. Nu vreau, dar să mai bine să step. Ne jucăm și. Da. Deci ați dat inteligență, m-am jucat, am jumătate de oră. Ok. Toată ziua. Vin cultiștii seara. Cred că da. La ce vezi? 85. Eu deja iau recoltele în sac și aproape... Da, Ștefane, vezi că o să trebuiască să te pregătești, să zici că mai stau la șpiță. Ok. Și cum îl cheamă pe lup? Cum? Boss. Boss Laos. Trebuia să-i pui numele bun, Boss Laos, faci tata la căpecios. Lasă. Nu te mai păunzu și pune-i numele bun Boss Laos, face tata la căcăcios. Nu, că îl bag la asta. Eu în toată aventura asta, eu am stat și am cules toate recoltele. În 2 minute e cu... Mă duc și eu la aventură, că orice am 258 de recolte aici. Unde era A? E prea rău. Am eu o idee mare. Stai, Edi, vreau să-ți dau niște chestii. Vino aici afară, din bază. Pe câine îl cheamă Six Seven. Stai, să-mi iau chestiile aici. Ce chestii? Stai puțin să mi le selectez aici, stai. Cam multe blueprint-uri să ți le dau să decorezi. Asta, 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 asta. Cam atât, hai. Hai, construiește și tu ce vrei. Într-un minut intru. Ok. Nu. Nu vreau. Postez video. Hai, Edi. Așa. Acum intru. A, pe bune, e nou fi... A. Hai, Ștefane, hai să ne Bine. Cam acesta, deci, cam acesta a fost videoclipul de astăzi. La Da, Edi, zi la revedere la oameni. Și tu, Eric. Și tu. Așa, la revedere.